Înainte de a discuta despre statut, în schimb, vreau să dau cuvântul unor oameni care au venit cu mult suflet bun de departe, au făcut un sacrificiu ca să ajungă aici și care sunt niște oameni a căror cuvânt sună bine în urechile noastre celor ce iubim România. Îi dau cuvântul primului invitat, domnului general Chelaru. Domnul general, vă rog să ne acordați câteva minute. Bine ați venit, vă mulțumesc mult că ne-ați onorat cu prezența. Să vorbiți la telefon, chiar dacă nu este aici, ăsta la microfon. Am să fiu foarte concis, așa cum am învățat. Nu știu dacă se aude sau nu. În primul rând, mulțumesc Dumnezeu că am reușit să ajung aici. Vin din țara Luanei, unde am avut o universitate de vară cu peste 150 de copii între 7 și 18 ani, despre cultura și civilizația românilor și de ce trebuie să facem o altă rânduială ca să le fie bine și lor. Încep așadar, în urma acestei descrieri de parcurs, cu salutul care mi este mie atât de drag, l-am însușit, dumneavoastră tratați-l cum vreți, în același timp salutându-vă și pe dumneavoastră. Bună dimineața, Românie, sărătuna patrie! Sunt în primul rând în calitate de purtător de mesaj din partea Congresului Spiritualității Românești, acest congres care, iată, boicotat la rândul de atâta amar de vreme, reușește să supraviețuiască mai bine de 18 ani. El are loc în fiecare an, la Alba Iulia, la 30 noiembrie, 1 decembrie, cu cel puțin 150 de confrați, consângeni ai neamului nostru, din mai mult de 40 de țări. Tot ce s-a spus aici, tot ceea ce dumneavoastră simțiți ca și valoare adăugată a propriei noastre existențe sau ca formă contestabilă a unei realități din ce în ce mai mizerabile, se dezbate și în asemenea congrese. Anul trecut, apropo de mișcări, Laurent, acești oameni veniți din toate colțurile lumii au votat, au hotărât lângă soclul Marului Deceval, a cărui statuie am pus-o la Ranistorum, Zlatna de astăzi, acolo, unde s-a adus pe tipsie capul și mâna în fața lui Traian, să generăm această mișcare risc. Că dacă nu avem această mișcare risc, în care o includ, sau se include foarte bine și această atitudine a dumneavoastră, însemnând 4 cuvinte în agramat. Mișcarea de rezistență identitară prin spirit și cultură. Noi trebuie mai întâi de toate să fim turnesolul care sesizează, care percepe într-un mod real, dar și dinamic, pulsatoriu, starea națiunii, starea neamului. Să știți că diagnoze fac toți. Dacă luăm orice domeniu și la nivelul de expresie a oricărei persoane, toată lumea identifică raciile. Știm în ce latrină suntem. Problema. Care este resortul? Resortul. Și apoi instrumentarul pentru a ieși din această latrină. De ce spun resortul? Trebuie să ai voința de a ieși din această latrină. Din păcate, unii, domnilor, au început să se complacă. Le place să fie acolo. Și este greu să-l convingi pe cel învățat cu răul
că îi poți oferi binele. Vorbea de bine și rău. Există un proverb francez foarte semnificativ. Le malheurs des uns fait le bonheur des autres. Rău unora este binele altora. Că ceea ce este bine pentru noi, mult rău aduce altora. Și știm cine. Deci reperul este legea naturală. Este legea omului cum se cade. Este reîndumnezeirea plăpând de ființe pe care trebuie să o creștem, pentru că dacă nu vom face, și aici subscriu totalmente, și am spus lui Laurențiu ieri pe drum, vin expre pentru a aduce acest mesaj și a înțelege, chiar în condițiile în care nu putem defini rotundul acestei acțiuni. E nevoie mai întâi de toate de această mișcare solidară a ideilor, a ecologizării conștiințelor, a unor conștiințe deja intrate într-o putrefacție socială. Forma manifestă nu este doar bunătatea. Balega de îndrum din calea ta către altar nu se dă singură deoparte, domnule Laurențiu. De aceea trebuie rănită. De aceea trebuie acțiune. Acțiune în forță, uneori chiar violentă. Și când spun violentă, nu înseamnă datul focului, ci prin asumarea ridicării vocii, cu riscul de a ți se spune că ești client de Bălăceanca. Repede te cataloguează. Asta este problema. Omul de merit. Vai, cât de mulți sunt, și o spuneam și nu își etalează meritele personale. Sunt zeci de academicieni, eu îi spun academici, care prin rezultatele lor personale, în care nu mai încap, refuză adevărurile noastre eterne. Patapievi spunea că Eminescu este degradant să vorbești despre el și atunci am rezolvat problema, chiar în Academia Română. Cine a fost acolo știe. Cine ești tu, nemernicule, să te atingi de Sfântul meu? Iar Haiduc spune, domnule general, este Patapievici. Să iasă jigodia asta afară. El nu e Patapievici, este pata pe veci a culturii române. Și l-a dat afară. Răul, Laurențiu, nu se dizlocă singur, nu pleacă singur. Are, în schimb, o tehnică, hai să spunem, ceva subversiv, care contagiază. De aceea numai fibra morală, numai fibra etică poate să producă rezistența la ce? La ispititoarea ofertă a răului. Este un lucru pe care omul de merit trebuie să înțeleagă, că de aici am plecat, că nu este merituos pentru ceea ce este întors sieși. El devine om de merit pentru ceea ce dă. Am Pitagora care spune la 3-5-5-1, cel ce știe este mulțumit și are lumină, dar numai când dăruiește ceea ce știe devine iluminat. Nu se pune problema să filozofăm prea mult, pentru că dacă o făcea la nesfârșit, Avram Iancu, nespunând no hai, nu se elibera neamul nostru. A constata este foarte bine. A eradica este extraordinar de greu. A accepta și a spune da, e ușor. A venit vremea să învățăm, fraților, să spunem și nu. De aceea, mesajul pe care îl transmit și sunt împuterniciți să îl transmit, este această mișcare a ideilor, o mișcare națională, de rezistență prin spirit și cultură, a cărui model pune în față
puterea civilă, născătoarea celor trei puteri care, din păcate, s-au întors împotriva poporului. Iar puterea civilă, puterea noastră, sau slăbiciunea noastră, se face numai atunci când, bine a spus, dar eu am să o dau sub altă formă, atunci când unul lângă unul vor învăța să facă doi. Noi și când suntem la un loc, toți singuri suntem. Omul de merit, mișcarea meritocrației, aș spune, a societății de merit. Mă cam zgârie numai cratosul ăsta, puterea meritosului. Nu, legitimitatea omului de merit. Dar e un termen convențional și îl acceptăm ca atare. Când vom reuși ca într-o competiție să veghem să câștigem mereu cel mai bun, nu handicapatul care nu poate să facă datorită Constituției naturale sau lenei antrenamentului și neputând să ajungă vreodată la linia de sosire pentru medalia de aur, nu face altceva decât să pună piedici și să îi dărâme pe toți, ca niciunul să ajungă dacă el nu poate. Și meritocrația mai trebuie ceva. Mai presupune ceva important. Al sprijini pe cel mai bun dintre noi. A recunoaște. Așa cum fac cocorii. Cocorul este condus, cârdul, de cel care corespunde vibrației și este exact în consonanță cu câmpul magnetic peste teritoriile care trece. Când el nu mai poate, trece altul. Și numai această formă a coeziunii sinergice solidare îi fac să călătorească 7500 de kilometri și ajung toți. Cum îl vedem pe unul că e mai bun? Pe cine mai deștept ca mine? Dă cu el de pământ. Bagă-l în condei. Zgârie-l cu cerneală. Este un blestem. Omul de merit, și aici, studiind foarte bine Constituția, spre informare și sper să reușim, sunt aproape gata cu acest tratat de arhitectură socială, noua și dreapta rânduială. E domnul Oblu în sală și el are asemenea preocupări cu deo-umanismul, încercarea aducerii morale divine, introducerea legilor naturale în relațiile dintre noi. Dar asta înseamnă a ști, a cunoaște. Mă apropii de sfârșit și vă mai solicit un minut, dacă se poate. Dragii mei, analizând cum ar trebui să creăm noua și dreapta rânduială, ca un pumn de fier pus în pieptul acestei ucigătoare globalizări, topitoare de identitate. Noua ordine socială este singura soluție, aducând între noi din nou elementul de educațional, de umanizare a ființei umane. Atât de mult s-a înrăit, atât de mult este mai mult fiară, că până și câinii sunt mai emotivi și sentimentali decât unii care trec pe lângă noi. Dezumanizarea umană este fenomenul acestei lumii în care trăim. Și de aceea, lovindu-ne de ea, ne speriem, ne trezim singuri. Nu avem de cine să ne apucăm, nu avem principii la care să mai apelăm. Preotul de vatră a dispărut, învățătorul de țară, dascălul, este ucis. Și atunci stăm așa, într-o expectație. Ceea ce faceți astăzi este o reacție naturală a corpusului sănătos, a fibrei nervoase conștiente, că așa ceva nu se mai poate și pentru că dacă nu se mai poate, nu trebuie să mai continue. Și dacă nu trebuie să mai continue, să spunem nu, gata, legioanelor, la baie. Gata, am văzut, critic extraordinar, am văzut un excepțional, merituos, între ghilimele, care ne ține atent pe posturile de televiziune, el face praf pe ponta. E antipontagiu.
Și l-am văzut undeva la o întâlnire la o biserică. Domnule prim-ministru, ce bine îmi pare că vă văd. S-a plecat până dincolo, numai că nu i-a pupat mâna. Cum e posibil? Adică el e panorama de criticul de serviciu și în partea reală este un slugoi ordinar. Obedient. Puțin slugoi ordinar. Obediența are o parte de conștientizare a unei necesități temporare. Stop. Da, lăsați, stop. Nu sunt de... Domnul Antonescu, este cuvânt de salut. Sau procedura morală de care vorbeați dumneavoastră, de procedura estetică, Haideți să respectăm. de procedura politică. Luați loc. Am o rugăminte. Suntem, eu așa am înțeles că am venit la un congres la care dialogul este în binar, dar succesiv, nu simultan. Dacă vreți la simultan, eu face ca și Spassky. Ca și Băvăr. Rugămintea să ne... Vă mulțumesc pentru buna intenție, da? Uite, așa se întâmplă. Am auzit într-un caz, atât de mult își iubea copilul și l-a ținut proaspăt născut, că am vreo 2 minute la piept. Și când ne-a dat drumul, era mort, sufocat. Uite, așa ne omorâm unii pe alții din dragoste prea mare. Ne completăm. Da. Critica a făcut ca umanitatea să evolueze. Excepțional, da. Dragii mei, întrucât intervenția mea nu este o conferință, intervenția mea are această menire de a vă transmite în numele organizațiilor similare că există un proces în întreaga societate românească de trezire. De aceea am vrut să vă spun să vă bucurați. Am fost la Constanța, la Alba Iulia, la Maramureș este marea societate Marama, care redescoperă forța limbii române. La Brașov se face Congresul de Meritocrație, la Alba Iulia Congresul Spiritualității Românești. Acum la Buzău am făcut Congresul de Dacologie sub egida Fundației Origini. Am început să ridicăm națiunea pe cele 3 mari criterii. Românesc, pământean și neatârnat. Asta este problema. Recuperarea suveranității fiecărui individ. În baza meritelor sale, suveranității asupra propriilor drepturi și libertăți. Noi am lăsat ca drepturile și libertățile noastre să fie gestionate și tranșate într-un mod de acesta de piețar la troc. Ne dau drepturile ca și cum ar fi o mare favoare din partea statului oligarhic. Această mișcare de idei, această retrezire interioară a românilor se produce. Aceasta este vestea care vă spun din adâncul ființei mele, convins fiind, mai ales că am trăit o perioadă de recul al optimismului. Și faptul că dumneavoastră, unii din curiozitate, alții din credință, alții poate dintr-un, hai să spunem, instinct intelectual al cercetătorului. Sunteți aici înseamnă că această coantă, dacă vreți să această fantă a legării neuronale, cum spuneam noi, România neuronală începe să miște într-un diapazon consonant. Să dea Dumnezeu ca cei care au urechi să audă, să-și imagineze măcar o clipă că le vine vremea. Există o ciclicitate, dar și o recompensă, cu ghilimele de rigoare, o justiție divină care excede ceea ce facem noi aici. De aceea, dragii mei, nu există mișcare, indiferent cum se cheamă ea, dacă nu ai credință, dacă nu ai forța interioară care să nu se întoarcă ca și beneficiu numai în folosul tău. Asemenea tip de mișcare necesită sacrificiu, dăruire totală, poate chiar și uitare de sine. Cine este pregătit pentru așa ceva? Întrebați-vă. Eu.
Pe bune, cu dovezi. Să știți că întotdeauna cei care au fost ca atitudine în fața timpului lor au fost considerați nebuni, săriți de pe fix, dar să știți, există momente. Bă, ce Abraham Iancu n-a fost considerat un nenorocit, un tâlhar, Mihai Viteaz, un brigant, Horea Croșca, niște criminali. În timpul lor, ci Tudor și alții erau considerați niște bandiți. Memoria poporului i-a recuperat și i-a pus la locul vredniciilor. Asta înseamnă în limba veche românească merit. Omul vrednic. Vrednic de laudă. Vrednic de iubire. E un cuvânt extraordinar. Și pentru că tot am intrat în această formulă a identității, țineți minte, este singura limbă și singurul popor care păstrează în cele 5 căderi naturale morfemul sacru al creației, pera și rai. În termenii noștri, merită să fie aici cei care cred în steag, în imn, în uniformă, în limbă și în datină. Adică în termenii etnici. În steag, în cântec, în port, în limbă și în datină. Luați una din ele și o să vedeți că stricați treaba identității unui popor. În limba veche se spune așa: vrai, crai, strai, grai, trai. Le recunoașteți? Sună. A început, domnule primul, graiul nostru, îmbrăcat în mantea minunată a straiului strănușesc, să se exprime pe propria limbă și pe propria voință. Omul de merit niciodată nu acceptă să-și spună iscălitura decât cu numele și numele propriu. A învăța să fii este cel mai greu lucru. Dar din nefericire, această societate a uitat să învețe a fi, prăbușindu-se numai în a exersa a avea. A fi fire este esența existenței. A avea avere în timpul lung este doar consecința. Am răsturnat regula. Omul de merit și mișcarea meritocratică trebuie să readucă în discursul public necesitatea a lui a învăța să fie. Nu oricine își poate aroga un merit atât cât acel fapt merituos nu este folositor celor din jur. Închei, dragii mei, și nu uitați, oricât de mult am spune noi că suntem mai buni, mai meritoși, mai frumoși, mai deștepți, nu suntem nimic altceva decât suma percepției integrate a celor din jur. Așadar, cum această mișcare va produce, va obliga să producă o percepție care să-i oblige și să recunoască a pune într-un mod cavaleresc genunchiul jos. Am încheiat, dar nu înainte de a vă invita, dacă sunteți aici, astăzi are loc marele ceremonial al crucii, știți, a Părintele, a Sfântului Transilvaniei, Arsenie Boca, de la Șcheii Brașovului, Sfânta Treime până în centru, sub egida Ordinului Militar Sfânta Maria Creștin-Ortodox. Acest Ordin Militar Sfânta Maria Creștin-Ortodox este sub patronajul Episcopiei și a Mitropoliei Sibiului. Acest lucru vi l-am spus pentru că face parte din mișcarea de revigorare a credinței și veșniciei neamului românesc. Iar cei care ne tot arată cu degetul spunând că suntem parea și periferia, vor constata că periferia spirituală s-a mutat în altă parte, de fiind centrul luminos, locul
de unde țâșnește adevărata credință, nu bigotă, nu mistică, Abolică. în sistemul înălțării prin sine. A te ruga, rugă, vine de la morfemul rug, arzătorul, cel care este aprins în tine. Din rugul credinței interioare se ridică ruga arzătoare care vă face să fiți, așa mai spus, iluminați din interior, nu iluminati în batjocoritori. Fie ca meritul să domine existența dumneavoastră, dar mai ales să închinați gândul cel bun și să acceptați pe cel pe care îl descoperi mai bun ca tine. Luați exemplu pocorului. Vă mulțumesc! Cu privire la costumul tradițional românesc, că nu mai avem voie să-l purtăm. Nu, ați spus așa. Domnul general, nu, vreau ce a spus, este prea mult. Eu l-am citat, l-am interpretat și am spus că îi vine vremea. Asta așa. Cine poartă, deci cine îmbracă portul național și nu este țăran, este regional. Corect. Și vă rog să vă îmbrăcați toți în ie. Nu se cădim în poziția ginecologică, că nu ne bagiocorește. Trebuie să învățăm ca de pe noi să luăm păduchile, nu să aruncăm. Știți cât de mult scoate fum un chiștoc puturos? Cine știe? E mult, nu? Dar nu, așa se face. Păduchile, dacă e dresat, tot e păduche. Mă ascultați, că îl pui jos și faci așa. Și dacă e dresat. Iată. Învățați să stârpiți. Mulțumim foarte mult domnului general Chelaru, a fost o mare cinste, onoare pentru noi să vă avem Generale, trebuie să fiu, pentru că pregătim acum această activitate, la 4 și un sfert să pleacă. L-ați luat și pe Iulian? Pe Iulian, pe prietenul meu, l-ați luat dumneavoastră? Deci sunt toți acum se reunesc și pregătim întreaga academie. Sunteți cu toată inima și toată dragostea să existăm. Vă mulțumim, dar noi suntem aici la lucrări, la congres. Pentru că există și această tendință permanentă și instilări periculoase de a batjocori credința ortodoxă, bineînțeles, prin vectorii care nu știu să reziste la ispită, numiți pop de ocazie. Popimea este forma brutală, este forma, dacă peiorativă, a ceea ce ar trebui să fie mare preot. De aceea i-am spus Părintele Patriarh, pentru care iar a început să dea nana, Părintele Patriarh, m-am săturat de foc. Mi-e dor de preoți cu har la altarul sufletului meu. Domn general, da. Dragii mei, vom merge mai departe acum. Până la pauză mai avem 10 minute. Suficient timp ca să dau cuvântul încă unor invitați de onoare. Aș vrea să dau cuvântul acum omului care a fost alături de mine și care m-a ajutat în Constituția meritocrată, domnul Teodor Ghicescu, care vă va spune câteva cuvinte. Participanți, eu nu am talentul oratorii prin Constituția meritocrată. Eu sunt analist de sistem. Eu sunt analist de sistem și ca urmare nu am acest talent oratorii, ci mă voi concentra mai mult să vă incit la o analiză
timpul acestei pauze calesoase pe care o vom avea, să... Deci, foarte scurt timp, doresc să vă incit la analiza unor probleme mult mai concrete decât cele generale pe care toți le știm, pentru că dacă nu știm adevăratul dușman, nu știm pe ce trebuie să fie mai aproape de noi. Voi face doar denunțuri. Nu am să fac doar denunțuri, nu am să comentez foarte multe probleme, oricare lucruri pe care eu le voi spune acum, le pot aprofunda doar la nivel de organizaționale. Noastră cred că știți că România este o țară sub ocupație economică și militară. În momentul de față, aceasta este o consecință, cum au subliniat și vorbitorul. Este un efect. Care este cauza? Noi trebuie să știm cauzele. Că dacă acționăm asupra efectelor, degeaba muncim. Cauzele. Voi face numai o singură digresiune și asta închei. Adică să revin la... Oamenii noi între noi acționăm, facem ceva, ne unim pe baza energiei intelectuale. Este acest concept. Adică un nou concept. Conceptul intelectual înseamnă cunoaștere. Cunoașterea care este două feluri. Cunoașterea științifică, cea care ne unește, pentru că 1 și 1 fac 2 și pentru ortodox, și pentru liberal, și pentru musulmani, și pentru cine ne dorit noi. Cunoașterea dogmatică este cea care ne dezbină pe noi și asta are două direcții, politică și religioasă. Deci, primul gest al spiritului nu este intelectual. Georgian, nu mai trebuie să vreau să fac și curajul. Da. Primul gest al spiritului. Păi să nu-i mințim pe oameni aici să-i prostim, că sunt mulți săraci. Putem să ne aruncăm în puț. Este un curaj. Curajul. Este un curaj. Trebuie să aveți curajul să vă așteptați rândul. De ce ne aruncăm? Asta e important. Deci România a dus o colonie economică datorită conjuncturii internaționale. Toți vorbim că noi trăim din ce în ce mai rău din cauza sistemului, da? Care e cea la sistem? Care este noi, ca indivizi, suntem un sistem, familia este un sistem, țara este un sistem, omenirea este un sistem, pământul este un sistem, tot sistemul soare un sistem. Care, de fapt? Se pot la noi luptăm. Cine ne obligă, ne trebuie să ajungem cu colonie economică? Păi, prin analiză care am făcut de ani de zile, cei care ne oprimă la nivel global este sistemul financiar, bancar, mondial, privat. Acest sistem financiar, bancar, privat a emis în 1980 trei principii de guvernare mondială. 1. Privatizarea proprietății publice. 2. Liberalizarea persoanelor și a bunurilor, libera circulație a persoanelor și a bunurilor. Și 3. Austeritate. Aceste trei principii le găsiți în lucrarea globalizată a Joseph Stiglitz, care a fost economistul șef al Băncii Mondiale și care știe foarte bine, deci nu sunt discusă la mine. Deci a trăit momentul, a participat la acea hotărâre. Auzim noi altceva de 96 de ani decât privatizare, liberalizare și austeritate? Deci, cauza fundamentală este guvernarea mondială de către acest grup de bancheri privați mondiali care au pus mâna pe finanțele mondiale, împreună cu principalele state, au creat bănci private care au drept de emisie, bănci naționale private, încă o dată, care au drept de emisie monetară, deci tipăresc bani, ne dau nouă hârtii colorate și ne iau averii. Dacă știți, dar n-ar putea face nimic fără pozile de topor, fără marionetele indigene din România. N-ar putea face nimic. Eu fac toată ordinea sistemului. Acesta este sistemul integrator, care întotdeauna trebuie să luptăm. Să știți că el nu lucrează singur la nivel mondial. El n-ar putea să facă un foarte bine spus nimic
dacă nu ar găsi oameni pe care să-i corupă, să-i plătească, să le dea hârtii colorate, m-ați înțeles, da? Și să le vândă pe noi cu țară cu toate. Deci la noi, în România, și în toate celelalte țări occidentale, au găsit două categorii de oameni. Și anume, politicienii corupți, cei care merg de doctrina politică liberală, deci abordarea dogmatică, da? Așa dogmatică, liberală, care are la bază cele trei principii, liberalizare, da? Privatizarea producției publice, da? Plus libera circulație și cu austeritatea, astea sunt doctrine liberale, da? Da? Apoi, a doua categorie de oameni, sunt juriștii aserviți, care au scris aceste lucruri în Constituția României. Și cea de-a treia categorie, învățământul superior, catedreci în învățământul superior, care promovează ignoranța și manipulează copiii și nepoții noștri în oportunitatea alții. Vă rog să intrați asupra acestor probleme și mai discutăm cu o pauză. Vă mulțumesc! Mai avem doi invitați până la pauză. Vreau să dau cuvântul acum unui om tare drag sufletului meu, unui om venit de departe, reprezentantului Basarabiei și a meritocrației din Basarabia, domnului Simeon Grișciuc. Bună ziua, stimați colegi! Recunosc că am fost doar prin surprindere, n-am fost pregătit să am un discurs, însă vreau să vă mulțumesc pentru primirea călduroasă. Vreau să zic că vin de acasă acasă. Noi, în Basarabia, știți că chiar vegetam acum la nivel de dezvoltare, suntem, cred că, cu mulți ani în urmă României. Din păcate, noi luptăm cu așa întrebarea numită sau renumită întrebarea lui Shakespeare, cine suntem, a fi sau nu fi români, pentru că noi până la urmă nu știm în ce limbă vorbim în Republica Moldova. Însă, din păcate, fenomenul care a cuprins România, a cuprins și Republica Moldova, așa numitul fenomen de coruptibilitate, fenomenul de îndobitocire, mă iertați de expresie, dar nu pot să zic altfel la națiunii. Am venit astăzi aici să mă transform într-un burete, de asta am emoții mari, pentru că vreau să absorb din cunoștințele care noastre le expuneți astăzi aici. Vreau să încerc să le absorb, ca ulterior să arunc semință, cum a menționat-o domnul Laurențiu, să arunc la noi în țară, să devenim mai mulți. În Republica Moldova sunt mulți care gândesc la fel, ca dumneavoastră, ca mine. Urmează doar să ne unim, pentru că conștientizăm cu toții de probleme absolut tulbure, care, cum a menționat-o și domnul general, practic au dispărut valorile, am ajuns ca haina să fost mai scump ca omul. Vreau să vă mulțumesc încă o dată, vreau să vă urez în continuare succes Congresului. Pentru mine, încă o dată, vreau să menționez că este un element foarte important. O să tras interesarul colegilor noștri din Basarabia. Sper la următorul congres, la Congresul 3, deja să venim cu mult mai mulți, inclusiv din Basarabia. Vă mulțumesc! Vă mulțumesc foarte mult, domnul Simeon Grișciuc. Iată, suntem nu neapărat mulți, dar suntem semințe multe aruncate de toată lumea. Avem aici oameni veniți din Canada, veniți din Germania, din Austria, chiar și din Statele Unite, nu știu, doamna Cristina Sirca, dacă este aici. Este? Să rămână. M-aș bucura să faceți dumneavoastră cuvântul după pauză. Avem români buni, români care încă mai cred în viitorul acestui popor veniți din toată lumea. Aici chiar suntem un congres mondial. Iar domnul Simeon Grișciuc este un român de-al nostru. Este un român împreună cu care vom construi pe ambele maluri ale Prutului o Românie puternică, unită, o Românie independentă, suverană, așa cum am fost cândva. Înainte de pauză, dau cuvântul unui ultim vorbitor,
domnului Rizoică, pe care mulți dintre dumneavoastră probabil îl știți, face o campanie foarte puternică, are un ideal al dânsului, nu are legătură cu meritocrația neapărat, a ținut neapărat să vorbească și dânsul cu ocazia acestui eveniment și nu am rezistat presiunilor dânsului de a lăsa să vă spună câteva cuvinte. Vă vorbește domnul Rizoică, după care pauză și ne revedem la ora 13 fix în sală. Domnule Laurențiu Privo, doamnelor și domnilor adepți și simpatizanți ai mișcării meritocrate, mă numesc Dumitru Rizoica, sunt inginer pensionar și fost deținut politic în perioada de 58-63 și februarie-aprilie 86. Am auzit de domnul Laurențiu Privo și de mișcarea meritocrată în urmă cu 2 ani. L-am contactat telefonic, am venit la Brașov, am vorbit de soluția mea, iar de atunci am ținut legătura telefonic pe Facebook. În aceste condiții m-am auto-invitat la congresul dumneavoastră pentru a vă transmite un mesaj de solidaritate și de a vă face o propunere de sprijin reciproc în viitoarele acțiuni publice în interesul României, care vor avea loc până la sfârșitul anului 2016. Mesajul și propunerea le fac atât în nume propriu, cât și în numele Alianței Antimafia, care se va constitui prin grija și strădania mea pentru a participa la viitoarele alegeri care vor avea loc în 2016. Toate forțele politice și sociale care acționează pentru demafiotizarea României trebuie să acționeze sinergic, să se sprijine reciproc în acțiunile lor care corespund interesul României și promovării tinerii public. Eu sunt autorul unei soluții pentru demafiotizarea României, pe care acum 23 de ani am înregistrat-o la cele 2 camere ale Parlamentului, conform unei file pe care cei care doresc o pot trimite la mine. Atunci, mai speram că parlamentarii clasei politice post-decembriste sunt animați de bună credință față de România. Timpul mi-a spulberat toate iluziile și m-a făcut să înțeleg că nu doar politicienii, ci și așa zisă societate civilă se aflau înregimentați în slujba unor interese străine și nici nu doreau să audă de soluții care pot promova binele public și care slujesc interesele României. După 22 de ani de rugăminți la nemernice ajuns în funcții de decizie sau cu vizibilitate publică, am înțeles că ei aparțin sistemului mafiot instaurat în 89 și că nu pot să accepte demafiotizarea lui, de aceea asta ar însemna să-și taie singur craca pe care se află. De aceea, în vara aceasta am hotărât să acționez pentru constituirea unei alianțe electorale care se va numi Antimafia și care în 2016 va intra în competiție electorală cu actuala clasă politică mafiotă, care cuprinde toate partidele care nu acceptă soluția ce promovată de Alianța Antimafia. În 2016 românii vor avea de ales doar între actuala clasă politică și Alianța Antimafia, adică vor avea șansa să aleagă între cei care au devalizat și trădat România timp de 26 de ani și cei care vor să pună capăt acestui coșmar. Alianța Antimafia nu doar că se declară împotriva actualului sistem mafiot, ci prin soluția promovată propune o nouă paradigmă de existență politică și societală în care lăcomia, minciuna, hoția, trădarea, irresponsabilitatea, nesimțirea și lașitatea politicienilor nu vor mai fi posibile decât cel mult ca excepție. După 26 de ani, românii nu vor mai alege ceea ce li se va părea a fi rău cel mai mic, ci vor alege între răul dovedit dintre 26 de ani, care este actuala clasă politică mafiotă, și binele reprezentat de Alianța Antimafia și care îl garantează prin condiționările soluției promovate. Domnilor și domnilor adepți și simpatizanți ai mișcării meritocrate, nu vă cer să mă credeți pe cuvânt privitor la cele prezentate mai sus, ci vă rog să vă informați exhaustiv, începând cu apelul fostului deținut politic Dumitru Rizoica pentru demafiotizarea României, care este prezentat în postarea fixată pe grupul politic Antimafia, Alianța Antimafia de pe Facebook, și apoi să continuați cu cele 2 texte indicate de acel apel. Având în vedere nivelul noastră de instruire, am convingerea că procentul celor ce nu vor face efortul de a se informa nu va fi mai mare de 10-15%. Aș fi fericit dacă acest procent ar tinde spre 0. Scoaterea actualei clase politice mafiote din viața politică sau convertirea ei la cinste și patriotism este obiectivul comun al tuturor românilor cinstiți și patrioți și corespunde și intereselor mișcării dumneavoastră, deoarece în viitoarele bătălii politice nu veți mai avea ca adversari mafioți fără scrupule
ci politicieni cinstiți și patrioți. De aceea, dumneavoastră, urmărind pățelul mișcării meritocrate, în 2016 trebuie să fiți aliații naturali și loiali alianței antimafia împotriva adversarului comun și dușmana României, care este actuala clasă politică mafiotă. În consecință, de acum și până la finele lui 2016, aștept din partea fiecare dintre noastre un sprijin total pentru Alianța Antimafia, care va însemna un sprijin total pentru un viitor mai bun pentru România. Vă mulțumesc pentru atenție.